la un joc pe nume Tocamini. Trebuie să faci oameni. Eu acum o să fac un om. Poți să vorbești. Aici este prietenul meu, Luca, și eu sunt Alex. O să mă căutați la canalul Alexandru Dăncilescu. Pe mine mă cheamă Luca L. Să mă căutați, să-l dați like. Să-l căutați și pe el, să-i dați like, un share și un subscribe. Și un abonat de la voi, da? Da. Și să-mi dați un abonat, vă rog, că mă ajută Sau foarte mai mult. 1000. Da. Cum puteți? Acum o să ne jucăm Toca-Boca. Uite ce șmecherie. Tocamini. El se uită la NFS No Limit. Să vi luați că e tare. Așa. Scuzați-mă că am râgâit. Uite. Așa. Gata. Acum încep. Îi fac fața. O să fac pe Luca. Tot o fac. Să vede ce frumos o să iese. Du-te, băi, de ce nu mă faci pe mine? De ce că o să ieși frumos? Tot fata aia mi-a dat cu aici. E prostă. Și Rareș. E prostă. Bă, nu, la asta nu mi-a dat. I-a plăcut? Scrie Flaurina cât mai repede. Stai mă ca să te fac pe Să tine. scrieți Flaurina P Și să să-i dați dislike. Hua. Adică Hua. Dislike. Hua. Acesta este Luca. Nu Luca lângă mine. Am Luca din clasa mea. Bune, chiar al Luca e. Alex, tu mi-ai dat la asta. Tu îmi dăduși. Eu la asta îți dau dislike. Cine cântă aici? Dani Mocanu. Dani Leto. Bă, Dani Mocanu. Dani Leto. Luca are picturi la tricoul lui și noi o să facem aici picturi. Ar trebui să semene ca un om. Uite, asta e Florina. E din clasa următoare. Da. Are doar... are doar de ăștia. E piar chiar. E praf jocul ei. Bă, de ce Așa. Acum o să punem câțiva nasturi. Uite ce praf e jocul. De fapt, nu nasturi. Uite ce praf e jocul ăsta, Alex. What the fuck? Mă mir cum mi-a dat like. Nu, Luca. Să-i dați Hua lui Flaurina F dacă o... Dislike se numește. Hua. Dislike. Hucea. Să-i dați Hucea. Să-mi spuneți dacă vă place cum l-am făcut. O să mai fac altul. După aia nu o să oprim filmarea doar la jocul acesta. O să mai ne jucăm unul. Dani Bogdanu. Pe nume Soccer Stars și dacă vreți, vi luați. Și pe Dani Mocanu să vi luați. Că e tare Dani Mocanu. E bogat. E bogat și Să-mi spui dacă spui frumos. are capre. Luca e boss, așa că are totul tare pe el. Uite, se prins cu albastru. Gata. Acesta este omul care face box. I-am făcut o poză, uitați. Așa. Acum o să ieșim. El e bucuros. Eu? Și acum o să ieșim din acest joc. Uitați ce jocuri am. Și ascultați și muzica asta, că poate o să vă placă. Și acum o să intrăm pe Soccer Stars. Dacă vreți să scrieți cum se numește Purple Lamborghini. Da. Dar să scrie Lamborghini. Purple, da. Și gândiți-vă substantiv copulativ.
Dacă îl luați pe co și pe... Să nu vă uitați că o să verifică. Da. Uite. Tun, tun. Ia fi atent, ăsta-i dat cu ruj. Ăsta. Joker. Ăla era Joker? Da. Acum intrăm în Are soață. părul verde. E nebun. Uite, e dat cu ruj. Uite. Păi, da, e la mine, te rog. Ești aici. Nu clipa. Au! Gata. Mulțumesc. Noroc, noroc, noroc. Cât era să-mi dea? Hua, eu, hua! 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 Stați puțin că intrăm la turnament unde ne dă 1000 de bani. Sărnam. Știu că apare 200, dar de fapt sunt 1000, ne dă la sfârșit. Alex. De joc știi? Asta e Joker? Da. Are părul verde, dar nu se vede bine. Vezi? Stai. Uite, vezi? Are părul verde. Uite, mai vrei să vezi? Vezi? What? Jokerul are părul verde. Să nu vă uitați niciodată la Joker plus 2. Uite, scriu eu Joker să vezi. Să vezi ce Să nu scrii Joker. De ce? Pentru că de ceva extraordinar de urât. Îți dă pe Batman. Uite, foc. Da. Uite, asta? Să-mi spui dacă... Vezi Batman? Batman. Cică tu. Nu să ai Joker. Nu vreau să ai. Uite. Da, după cum vedeți, mi-a dat gol. Voi ieși. Îmi dă câțiva bănuți. Și o să-mi dea și aici 25. Am 400, pot să joc la 100 și voi juca. Mă luc cu 1. Joker suicide. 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 Jokerul se... Ce înseamnă? Hă? Dacă știu măcar ce înseamnă. Jokerul se sinucide. Asta nu mai dă, după cum vedeți, da, știu, o să-mi dea un gol frumos. Ia, ce muzică de căcat o să fie asta? O să fie de căcat. Hai. Te ori... Pe mine nu mă orbește. Ar fi bine O lumină atât de suicide mică. Suicide schivat. Pe mine nu mă orbește o lumină atât de micuță. Unde e tu? Bară gol. Pe mine nu mă face o chestie de asta mică la o doar uite. Uite și așa. Nu e Joker? Da. Cine e Joker? Așa. Tu o știi pe asta? Și atunci de ce scrisești? Să văd. Nu mă orbește. Raietis la gata. Mamă, ce tare. Luca. Ce tare. Gata. Roșu. Infraroșu. Bă, nu mai văd. Bă, 2 de la început să văd. Vreau să văd. O dai? Parcă vezi acum vine jocul. Dar chiar câștigează.
man. Ce că haide, omule, serios. Ce credeam că dau ce? What the fuck? What the fuck, ce are? What the fuck? Uite, și ăsta ce prostie. Ce frică? Nu. Poai. Eu știu cum să te sperii. Cum? Simplu. Cum scriu? Chucky. Nu, Anabel. Nu sperii. Nu? Să te fac în Da, mă bătu, nu mai mă joc pe jocul acesta. Cam atâta o să mă joc. O să ne revedem data trecută. La revedere!